felul de tâmpenii. Uai, ce miros a steak. Uite aici ce baltă. Respectos reprezentă poeții. Nu ți-am mai spus. Că n-ascult și mănâncă tu viola. Nu e așa că e mult, frate. Scarpină șapca, puneți brățara de pom, scoate apa din pistol și hai să tragem. Place? Avem poze, una făcută acum și cu fita când o sublenia. Avem două poze, una făcută acum și cu fita când o sublenia aia libă peste drum. Am un drum ciudat pe ei să-mi ținște de ochi sau un pe țivea care bagă la alterna în ochi. S-au prins avariile, cum le-au opresc? Mi-a păsat pe ceva. O să ne vedem pe YouTube! Auzi, la Target nu găsim, ai? Ok. Să știu unde-i Vons. Pe Chapman după ce treci de 55.